Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, găsești oricând doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Ok. Bun. Un moment de relaxare, văd aici, meditație. 3 de cupe. Diavolul, eremitul. Eu cred aici că e vorba de o persoană care și-a pierdut autoritatea. Da? Cineva care și-a pierdut autoritatea și acum e cam disperat sau disperat. De asemenea, văd și pe cineva aici care, știu eu, își dorește foarte mult distracție sau își dorește foarte mult să se simtă bine. Poate să fie și o persoană puțin încăpățânată în jurul tău care își dorește foarte mult să se apropie de tine. De asemenea, văd aici, uite, și o bucurie pentru sufletul tău. Parcă e o întâlnire între 3 persoane. Sau pentru alții poate să însemne și o primă bucurie, o primă victorie. Pentru tine avem 4 de spade. Pentru tine, uite, este un moment de relaxare, de liniște, de pace. Discutăm despre un moment în care parcă te-ai liniștit, te-ai relaxat. 4 de spade înseamnă și foarte multă odihnă, da? Pe care tu o ai. Dar eu așa simt că în unele cazuri este vorba despre ceva ce s-a întâmplat în viața ta și care pur și simplu ți-a adus liniștea. Uite, 10 de monede, deci e liniște foarte mare, care are legătură cu ideea de casă, familie, stabilitate. Poate e ceva legat de un grup de oameni. Uite, 7 de bâte, deci e ceva care ție personal îți aduce o mai mare încredere în tine. Opt de cupe. E ca și cum ai dat la spate un rău sau ai dat la spate ceva ce nu mai funcționa. Ai dat la spate ceva ce poate a fost tratat superficial. Pentru casa ta avem Marele Preot. Uite că tot am pomenit. O conexiune cu Zodia Taur. Văd o persoană înțeleaptă, este o persoană care te respectă foarte mult, dar și o persoană care știe foarte bine să-și impună respectul. Pentru unii văd aici o legătură foarte puternică, poate cu un părinte, poate cu o persoană cu autoritate morală din familie, dar în alte cazuri mai simt eu și o protecție foarte mare asupra casei, asupra locului în care stai, poate asupra familiei tale. Unii parcă, uite, voi sunteți cei care comandați, da? Voi sunteți cei care conduceți familia, casa, voi sunteți cei care luați decizii mari. Hai să vedem pentru casa ta. Uite, avem judecata și 10 de cupe. O legătură, uite, cu ideea de familie, ca și cum te revezi cu cineva. Revine cineva în vizită. Pentru alții poate să însemne și un moment în care creșteți, înfloriți. Poate discutăm, bineînțeles, și despre un moment în care începi să vezi lucrurile mai diferit. E ca și cum te revezi cu cineva. E o veste mare, e o veste care îți aduce multă împlinire, claritate, liniște. Împăratul, o conexiune cu Zodia Taur, Zodia Berbec. Poate are legătură cu un bărbat important din viața ta, uite, cineva care iese din zona de confort și care acționează. Poate e cineva care se revoltă, mai poate să fie. Pentru unii mai simt aici și o hotărâre mare legată de ideea de casă, familie, stabilitate. În curând avem 2 de bâte. În curând cineva, uite, care te privește aici de la drum lung. Poate să fie vorba despre o persoană care își face planuri, strategii împreună cu tine, împreună cu cineva din jur. Tot 2 de bâte poate să însemne și o perioadă în care te gândești foarte mult, în depărtare, te gândești foarte mult la viitor. Dar pentru alții mai văd, bineînțeles, și o decizie importantă pe care e nevoie să o luați. E o decizie între minte și inimă. Hai să vedem. În curând.
Regina de monede. Regina de monede, 5 de monede. O conexiune aici cu zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, dar văd și o persoană grijulie, este o persoană care nu pune preț pe partea materială, e ca și cum femeia asta ia banii de pe o parte, îi dă pe cealaltă parte, este o persoană darnică, iubitoare, dar pentru unii poate să însemne și o conexiune cu o persoană de la drum lung, cineva care fie are o problemă de sănătate, fie are o problemă cu banii, are o problemă cu partea asta materială. Hai să vedem încă o carte. Opt de monede. Deci e ca și cum lucrezi la ceva sau se rezolvă ceva, ceva ce ai așteptat de foarte mult timp. Eremitul, o legătură cu zodia Fecioară. Eremitul ăsta, uite, poate să însemne și faptul că, uite, intri în contact cu o persoană sufletistă, pacifistă, este o persoană cu experiențe de viață, o persoană modestă, cineva căruia îi place să stea în spate, cineva care a înțeles multe lucruri de la viață și care, uite, te poate ajuta. În viitor, 7 de bâte. Te văd foarte curajos, vrei să demonstrezi ceva cuiva, dar pentru alții puteți să aveți legătură aici cu o persoană foarte victorioasă, foarte curajoasă, cineva care îi ghidează pe ceilalți, da? Pentru unii poate să însemne și o provocare, dar poate să însemne și o bucurie în urma unei situații ciudate. Nebunul și justiția, deci se face dreptate. Sau o legătură cu zodia Balanță, avem aici zodia Vărsător. O rezolvare mare, o eliberare mare. Nouă de cupe, 8 de spade. E o bucurie aici foarte mare legată de acte sau legată de ideea de dreptate. Pentru unii poate să însemne și un eveniment neprevăzut care are loc și care creează foarte mari emoții. Cavalerul de monede, regele de bâte. O conexiune aici cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Cineva aici care vine către tine cu o ofertă financiară, cu o sumă de bani, cineva care își dorește să se apropie de tine sau poate să însemne și o rezolvare. Da? Cineva rezolvă un anumit lucru. Pentru că, uite, văd aici ca o închidere karmică. Ce nu știi tu? Valetul de spade. O persoană curioasă, cineva care își dorește să știe mult mai multe despre tine. Poate să însemne și o persoană mai bârfitoare care e prin jurul tău, dar în același timp simt eu aici energia cuiva care e foarte energic. Da? Valetul de spade. Asul de monede. O șansă care ți se oferă, un nou început. Cineva care e curios în legătură cu ceva nou, legat de sfera banilor. Uite, avem regele de cupe. O legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Dar ce văd eu aici este o persoană pasivă, adică e cineva care nu prea acționează, da? Cineva care se complace așa cu niște apăsări foarte mari în spate. E ca și cum cineva stă și duce ceva, cară ceva în spate, poate nu are nicio legătură, da? Sau poate nu-l ajută cu nimic aceste lucruri, doar că nu vrea să le dea deoparte. E o persoană mai delăsătoare sau este o persoană mai ușor de influențat, căreia îi se pot pune foarte ușor în spate anumite evenimente, da? Sau anumite activități. Mai vreau o carte. Asul de bâte.
E cineva aici, este adevărat, foarte entuziasmat, energic. Uite, avem valetul de monede. Cineva care studiază foarte bine ceva nou, un nou mod de a acționa. Asul de cupe. O veste bună, o veste de pace, de liniște. Deci e o veste bună, da, pentru cineva din jurul tău. Doar că e o persoană, nu știu, fie mai obosită, fie este o persoană la limita puterilor, poate este o persoană la limita credinței, care are nevoie de o dovadă cumva. Pe neașteptate, valetul de monede, pe neașteptate o veste legată de un proiect nou, poate este o veste legată de un examen, o veste legată de o persoană mai tânără care se află la început de drum. E cineva care studiază ceva, caută ceva, analizează ceva material din toate părțile. Pe neașteptate, ia să vedem noi. Pe neașteptate. 7 de cupe, pajul de bâte, pe neașteptate. O persoană aici care promite multe. Sau este o persoană care își face foarte multe iluzii, cineva care își face enorm de multe planuri. Trei de cupe, 2 de monede. O bucurie, doar că e cineva care, nu știu, căruia parcă nu-i vine să creadă. Pentru unii poate să însemne și că pe neașteptate primiți o veste de la o persoană mai tânără, da? Sau o persoană care se află într-o situație ciudată. Da? E ca și cum sunt două persoane care nu văd lucrurile clar, își fac tot felul de iluzii. Poate sunt două persoane la o petrecere, da? Sau care se distrează, se simt bine. Poate să fie și asta. Dar ce văd aici e o rupere bruscă. O deblocare. O legătură cu zodia Pești mai văd. Da? Deci cineva care spune lucrurilor pe nume. Ce o să te mire? 3 de bâte. Ce o să te mire? Un drum scurt pe care îl faci. O primă deblocare, o primă bucurie. Ceva care se rezolvă mult mai repede. Hai să vedem. 3 de bâte. Cineva care se apropie mai mult de scopul său. 2 de cupe. O bucurie mică, o relație bună cu cineva. O rezolvare. 2 de bâte. Deci o așteptare mare în care ești pus. Sau pentru alții poate să însemne, bineînțeles, această situație și o rezolvare care e pe un termen mai lung. Ce o să te mire? Avem aici totuși o provocare foarte puternică și avem 6 de cupe. Poate o provocare legată de un copil, un suflet pereche, ceva legat de trecutul tău, dar pentru alții poate să însemne chiar și un copil la propriu. Da? Poate de acolo e provocare. Și aici avem lumea, deci este o eliberare karmică, o bucurie mare pentru tine, un drum. Uite, e un drum cu victorie, cu pace, cu liniște, ești aplaudat, respectat, iubit. Ia să vedem noi ce zice tarotul meu în situația asta. Avem o veste despre un final definitiv și este o veste onorabilă, o veste bună, doar că e și cu lacrimi. Vei reuși ce gândești și dragoste sinceră. Deci vei reuși ce gândești aici printr-o persoană care ține sincer la tine. Sau poate pentru unii poate să însemne și faptul că aflați de faptul că cineva a trădat, a mințit, a furat, cineva n-a fost corect, n-a fost drept.
Și uite, avem așa, bucurie mare, cununie, relație. Sau bucurie mare, relație, colaborare, prietenie, cuplu. O bucurie mare într-un cuplu mai poate să fie. Ia să vedem o carte din partea oracolului cu fluturi. Ok, avem emoții, retragere, a te vindeca de trecut și mai avem aici a avea grijă de tine. Foarte interesant. Deci e ceva din trecut care revine în atenția ta. Și veștile astea normal că sunt extraordinar de bune, că e ca și cum te eliberezi, da? Treci în altă lume, în altă etapă. Uite, fii adevăratul tu, păstrează-ți încrederea, primești semne divine. Și e foarte clar mesajul. Hai să vedem ce zice și oracolul ăsta. O creștere, a depăși obstacole, a învăța o nouă fază, a te pregăti pentru o întâlnire, iar apoi avem un apel telefonic, cineva care își exprimă iubirea, un mesaj de dragoste și cineva care se gândește la tine. Poate pentru unii surpriza are legătură și cu o schimbare mare în dragoste. Sau cineva care se gândește la tine și îți dă o veste. Vrea să te întâlnească. Uite, a întâlni pe cineva nou. A planifica o întâlnire. Cineva care se uită la fotografiile tale. Și avem o barcă, deci e ca și cum ajungi acolo unde trebuie, primești ceea ce ai nevoie, progresezi, te miști și apoi avem oglinda de aur, deci o persoană narcisistă, cineva care doar primește iubire. Deci, poate pentru unii, da, are legătură și cu cineva care vrea să se apropie de voi, vă dă vești bune, vă mângâie, da? Și uite, tot Cupidon, arcul lui Cupidon, da? Ai încredere, iubirea vine, surpriză, invitație sau întâlnire. Pentru unii are legătură cu dragostea, să știți. Și avem așa, zodia pești, zodia vărsător. Deci poate e vorba de persoane din alte lumi, da? Persoane cu anumite capacități, persoane care văd viața diferit, sunt persoane și sensibile și raționale în același timp. Sau pot fi doi oameni total diferiți, o persoană foarte sensibilă, o persoană mult mai rațională. O discuție foarte rapidă, ceva, o flacără care se aprinde rapid, o decizie care se ia extrem de rapid. Și avem aici zodia Rac și zodia Capricorn. Din nou sunt două lucruri opuse aici, da? Poate discutăm și despre partea profesională, dar și despre partea personală. Saturn, da? Deci e o lecție a strălucirii, a iubirii. Jupiter, mi-a ieșit și Uranus. Ei, eu cred aici că are legătură cu un noroc neașteptat, ceva brusc care se petrece. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.